Primăria Chișinău, sediul Râșcan, a respins contestația lui Viorel Morar vizând anularea deciziei prin care a fost delegat de Alexandru Stoianoglu să activeze în decembrie 2019 la Procuratura Generală în timp ce era șef al Procuraturii Anticorupție. Decizia judecătorilor din sectorul Râșcan este cu drept de atac. Viorel Morar a refuzat să discute cu reporterul Jurnal TV. Se respinge ca fiind neîntemeiată hotărârea cu drept de apel la Curtea de Apel Chișinău în termen de 30 de zile de la pronunțarea dispozitivului hotărârii. Viorel Morar a evitat să comenteze situația pentru postul nostru de televiziune și i-a transmis salutării unui prezentator de la Jurnal TV. Cum comentați decizia instanței? Nu am ca la comentarii pentru Jurnal TV. Pot să transmit doar salutări domnului. De ce nu aveți comentarii pentru Jurnal TV? Mersi. O zi bună. Este adevărat că avocatul poporului ar urma să fie persoană terță în acest dosar? Prin ordinul procurorului general în decembrie 2019, Viorel Morar a fost suspendat din funcția de șef al Procuraturii Anticorupție. În primăvara anului 2021 i-a expirat mandatul, iar în august curent, Alexandru Stoianoglu a semnat demisia lui Morar. Acesta este vizat într-un dosar pe mai multe capete de acuzare. Morar ar fi primit de la Vladimir Plahotniuc, pe când acesta era șef al Partidului Democrat, o plângere pe care ar fi înregistrat-o contrar prevederilor legale, în baza cărei a pornit o cauză penală și ar fi falsificat o serie de acte procesuale. Mai exact, conform probatoriului, i-ar fi ordonat unui subaltern să pornească urmărirea penală în privința lui Veceslav Platon pentru denunți calomnios, la solicitarea lui Vladimir Plahotniuc. Morar este cercetat pentru exces de putere, fals în acte publice, reținerea sau arestarea ilegală și tragerea cu bună știință la răspundere penală a unei persoane nevinovate. Dosarul se află la judecătoria Chișinău, sediul Buiucani. Morar pledează nevinovat.